Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii aprilie, perioada cuprinsă între 1 și 5 aprilie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici alături de mine, care mă susțineți prin comentarii, gesturi de apreciere și gândurile bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Și cei care sunteți poate pentru prima dată aici, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că v-a adus un pic de echilibru, de claritate în gânduri și în suflete, nu ezitați, abonați-vă, eu vă invit cu mare drag și desigur susțineți acest canal printr-un simplu like. Ambele sunt gratuite, așa că unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și energia voastră pentru aceste prime zile de aprilie este libertatea, independența și autodeterminarea. Sunteți parcă într-o energie de foc, dragilor. Aveți numărul 7, numărul 7 care reprezintă înțelepciunea, căutătorul, da? Arată dorința voastră de cunoaștere, de introspecție, de analiză, de căutare, da? De ce? Pentru că vreți să vă dezvoltați, vreți să căpătați acea înțelepciune, acea claritate, mai ales interioară, și vreți să căutați răspunsuri, să vă dezvoltați cunoaștere în așa fel încât să obțineți acea înțelepciune, să faceți lucrurile într-o manieră mult mai înțeleaptă, mult mai clară. Iar în ceea ce privește această energie, aș spune că îți dai seama de fapt cine sunteți cu adevărat, sunteți independenți, vă creați, nu știu, poate unii dintre voi dau un exemplu pueril așa, gata, domne, nu mai vreau să cheltui bani, mă duc și îmi creez un cont economii. Dau un exemplu, să-i pun, începând de azi mi-i pun la saltea bănuții, da? E acea independență de a avea ceva pentru voi și de a nu mai depinde de alții sau de alte situații, da? Fără a implica pe ceilalți, așa că sunteți într-un moment în care chiar gândiți ceea ce vă doriți voi cu adevărat. De la viață sau de la o situație sau de la o relație. Asta depinde de voi. Aici voi adaptați. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în perioada 1-5 aprilie. Ia să vedem ce e important. Să știți că sunteți a treia zodie care mi-apare asul de bâte, deci legat ceva de ori de muncă, ori de ceva făcut cu o pasiune extraordinară, chiar și de dragoste, dar în principal de muncă și de relații. Haideți să începem, avem un as de bâte, 9 de bâte și un 7 de cupe. Interesant. Foarte interesant. Și faptul că avem bâte, ca și aici, foc, energie. Dragilor, aș spune în felul următor, energia este una chiar foarte bună la voi. De ce? Pentru că vreți să începeți, mai ales pe partea profesională și chiar relațională, nu știu, poate legat de bănuți, aș spune că vreți să obțineți un posibil venit, nu știu, dintr-un proiect nou, că vreți să vindeți voi ceva. Sau vă vine o idee foarte nouă pe care sunteți doritori să o puneți în aplicare. Acum, faptul că avem un nou de bâte, resursele voastre nu sunt chiar tocmai la capacitate maximă. De ce? Există o stare de oboseală, dar se pare că nu renunțați sub nicio formă. De ce? Avem această energie puternică
pe care probabil că vă dă și Berbec, nu? Că deja suntem intrați de ceva vreme în Soarele a intrat în Berbec și sunt foarte multe planete în Berbec care ne influențează, vrem, nu vrem. Și ne dă această energie. Deci chiar dacă voi simțiți că sunteți obosiți, nu renunțați, pur și simplu, cu ultimele resurse, eu nu renunț. Acest 7 de cupe poate veni cu confuzii. De ce? Orică sunt prea multe opțiuni, orică vă faceți prea multe iluzii, orică dintr-o dată sunteți puși oarecum în situația ce fac că eu, uite, am și de aici, eu până la urmă cum, încotro o iau, să fii asaltat de tot felul, ori de idei, ori de propuneri, ori de oferte, ori pur și simplu, nu știu, de posibile câștiguri, să zicem, care pot veni de bani din mai multe surse, da? Dar trebuie să știți că trebuie să alegeți, să selectați foarte atent. Da? Indiferent că vorbim de muncă, indiferent că vorbim de bani. Și chiar de dragoste, să știți, pentru că sunt momente de confuzie în această perioadă în care voi vă faceți tot felul de iluzii în relația voastră sau poate vă faceți tot felul de așteptări nerealiste, de vise, da? Cum tot așa este perfect. Deci important este să vedeți clar, dacă e vorba de muncă, de bani, analizați, selectați lucrurile înainte de a decide. Iar dacă vorbim de dragoste, discutați clar, rămâneți prezenți, ancorați în relația actuală, în realitatea actuală. Nu idealizați, fie el partenerul, fie colaboratorul, fie situația în sine, pentru că uneori puteți pierde momente reale din cauza unor idealuri nerealiste, fanteziste. Și același lucru îl pot spune chiar și pentru cei singuri, pentru că apar multe atracții, apar multe posibilități și chiar dacă să zicem că aparent e greu să alegi corect la o întâlnire care pare promițătoare, da? Vedeți cât de reale sunt. Da? Este o perioadă bună să analizați cei singuri, ce vreți cu adevărat și să nu vă lăsați duși de emoții care sunt trecătoare. Care este surpriza pentru voi, dragilor? Surpriza voastră este un rege de spade. Veți reuși într-un final să vedeți exact ce trebuie făcut. Asta este de fapt surpriza, pentru că acest rege de spade vă poate reprezenta foarte bine pe voi și atunci trebuie să vă spun că veți acționa cu claritate, cu strategie. De ce? Pentru că aveți cu ce, dragilor, aveți putere intelectuală și din câte văd eu aici, rațiunea, experiența va avea un cuvânt de spus în luarea deciziilor pentru această perioadă. În așa fel încât voi efectiv să tăiați așa cu sabia și să vedeți lucrurile clar. Metaforic vorbesc, desigur, să tăiați cu sabia, da? Dar să luați deciziile cele mai corecte, bazate pe logică, pe analiză și să știți să conduceți, ca să spun așa, situațiile într-un mod echilibrat. Asta ce înseamnă? Că puteți lua decizii cu claritate, nu știu, în gestionarea poate unei echipe la locul de muncă sau al unui proiect, da? Sau să luați decizii strategice foarte bine fundamentate, da? Să rezolvați probleme destul de complexe în această primă perioadă din aprilie. Iar dacă și da bani, dacă vorbim, veți reuși totuși, chiar dacă se încearcă oarecum să fiți puși un pic în dilemă, în confuzie, dar voi veți reuși să fiți responsabili și să vă planificați foarte strategic poate o anumită investiție pe care vreți să o faceți, să fiți prudenți și să vă planificați bănuții în general, așa, să vă uitați și pe termen lung, nu doar pe termen scurt. Așa că puteți lua chiar o decizie financiară înțeleaptă. Iar așa, dacă vorbim de partea asta sentimentală, aș spune că există stabilitate, există claritate în relație, chiar puteți lua decizii importante în cuplu și
chiar să oferiți și un pic de sprijin, un pic de ghidare partenerului. Iar asta poate să vă ajute să rezolvați anumite conflicte cu calm, cu echilibru, dacă ele există. Și, de asemenea, cei singuri este o bună perioadă, să-i spunem așa, în care voi chiar vă arătați puterea intelectuală, discernământul, în momentul în care veți alege printr-o analiză și nu oricum, să alegeți cu atenție pe cine primiți în viața voastră. Așa că vă veți folosi experiențele trecutului pentru a evita greșelile actuale sau viitoare. Bun, haideți să vedem și ce mesaj angelical am pentru voi, dragilor din Gemeni, în perioada 1-5 aprilie. Și avem pe Rehael. Ar trebui să acordați, așa spune mesajul, că ar trebui să acordați un pic de timp ori copiilor voștri, cei care îi aveți desigur, părinților voștri sau bunicilor voștri. Împarte această energie cu iubirea familiarilor voștri. Acum, eu știu că poate sunt situații în care unii dintre voi n-au, din păcate, poate nici copii, nu mai au nici părinți și nici bunici. Asta înseamnă că, generalizând, să vă petreceți timp cu acele persoane care simțiți voi că sunt alături de voi, care vă iubesc și pe care voi la rândul vostru le iubiți și aveți o conexiune așa foarte familială cu acele persoane. În felul ăsta, ca să zic așa, împarte această energie de libertate, energie de foc care arde în voi în această perioadă, cumva să o împărțiți și cu ceilalți care poate ar avea nevoie. Să știți că mesajele astea angelicale nu sunt întâmplătoare și de multe ori nu trebuie să le luăm neapărat ad literam, pentru că ele vin sub formă de șarad, așa, ca de ghicitoare aproape. Poate că și acest îndemn are un scop. Așa că oricum nu aveți ce pierde, nu? Să petreceți un timp bun, indiferent cât el de mic, cu acele persoane care voi simțiți că într-adevăr vă iubesc și voi la rândul vostru aveți sentimente sincere față de aceste persoane. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru prima perioadă din aprilie, așa că eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră revedere, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.